Ca și celelalte testări, primele întrebări se referă la lucruri esențiale. Creați o nouă prezentare, nu ne pune niciun fel de problemă. Întrebarea a doua, trebuie să aplicăm un format implicit sau un așa numit design template. Acesta este în limba română denumit șablon. Îl găsim aici și este vorba despre una dintre înfățișările pe care le putem da cu un singur click prezentării. Da? Am ales o formă de șablon care, indiferent câte slide-uri are prezentarea, dă un anumit design, o anumită înfățișare prezentării, constând în culori, efecte speciale, imagini și așa mai departe. Deci, un format implicit se alege din meniul format, formatare, urmat de alegerea unuia dintre șabloanele prestabilite. Aceste șabloane se aplică întregii prezentări, nu numai unui singur slide. Salvarea prezentării în folderul Z rădăcină, asta deja știm de la celelalte aplicații. Atenție, trebuie să schimbăm numele prezentării, care va fi în acest caz new. Trebuie să ne mutăm în prezentarea CES. Ați văzut așa ceva? Până acum este vorba despre faptul că sunt deschise două prezentări în același timp. În taskbar putem să vedem, e vorba despre prezentarea 503 deschisă în momentul de față și prezentarea CES. Da? În fundal, click și ne-am mutat în prezentarea CES. În prezentarea CES trebuie să schimbăm numele de utilizator, același lucru ca și la Word și Excel, de la meniul File, PowerPoint, Options, aici putem schimba la nevoie numele de utilizator. Trebuie să folosim comanda corespunzătoare pentru anularea ultimei comenzi, da? Adică undo, știm foarte bine unde se găsește această comandă. O poză unde trebuie să dăm click pentru a deschide funcția de help, da? Pe iconița cu semnul întrebării fără niciun fel de dubiu. Aici o surpriză, care este vizualizarea cea mai potrivită pentru editarea rapidă a textului. Este un lucru mai puțin utilizat. În principiu toată lumea știe că vizualizările, da, sunt accesibile din meniul vizualizare, sunt aceea normală în care putem vedea în stânga toate slide-urile și în dreapta slide-ul curent, apoi slide sorter în care putem vedea într-o singură vizualizare toate slide-urile minimizate, pagina de note sau comentarii, despre care vom discuta mai târziu, unde putem scrie comentarii pentru fiecare slide, sau o altă vizualizare, efectiv pornirea prezentării. Niciuna dintre acestea nu este însă valabilă aici. Cerința este vizualizarea cea mai potrivită pentru editarea rapidă a textului, adică să putem modifica textul din fiecare slide foarte rapid. Deci ne interesează doar textul, nu imaginile, nu graficele, nu pozele și așa mai departe.
Ei bine, aici, în lista slide-urilor, avem posibilitatea de a selecta schiță. Și anume, iată, putem vedea numai textul și în mod rapid putem edita foarte ușor textul din prezentare. Da? Deci, editarea rapidă a textului, rețineți, se face din meniul Outline sau Schiță, unde putem obține doar textul din prezentare și nimic altceva. O grilă, când creăm o folie, da? Adică un slide care are un conținut, bineînțeles. Ce este indicat să folosim? Liste numerotate, adică biluțe, 1, 2, 3, 4, da? Fraze lungi, efecte sonore, fonturi cât mai multe. Nu. Acestea, ultimele 3, nu fac decât ca prezentarea să fie foarte dificil de urmărit. Listă numerotate, adică ideea 1, ideea 2, ideea 3. Punct. Am încheiat discuția. Da? Deci vom folosi în majoritatea cazurilor listele în prezentările PowerPoint. O întrebare despre vizualizare, da? Sau zoom-ul, pe care știm cu toții că îl putem face fie de aici de jos, fie din meniul vizualizare. Vom accesa zoom-ul și aici vom scrie cât anume dorim pentru vizualizarea în procente. Mergem mai departe la întrebarea 11. Întrebarea cu minimizarea barei de butoane a ribonului. Atenție, nu se face de aici, da? De aici minimizăm întreaga fereastră. Putem să facem lucrul acesta de aici, da? Putem să facem să dispară sau să apară bara de instrumente. Trebuie, la întrebarea numărul 12, să schimbăm modul de vizualizare în normal. Am văzut cum se face, da? Vizualizarea se schimbă din meniul vizualizare în nimic mai clar. Aici avem o vizualizare sortată, da? Slide sorter, toate slide-urile. Normal este acesta, da? Cum suntem în general obișnuiți să vedem slide-urile. Întrebarea numărul 13 ne cere să modificăm aspectul foliei 1 în aspect de foaie sau slide titlu. Unde se găsește aspectul unei folii, aici, da? Iată-l, aspect vom vedea scris în limba română. Să nu confundăm cu formatul, da? Formatul cu șablonul pe care îl putem modifica de aici. Am și făcut-o, da? Acest șablon se poate modifica de aici și este valabil pentru toate slide-urile. În schimb, aspectul sau layout se modifică din meniul acasă, de la butonul aspect, layout, da? Și el este valabil doar pentru slide-ul pe care l-am selectat în acel moment sau pentru slide-urile pe care noi le-am selectat în acel moment. Deci, pentru slide-ul 1 vom merge la aspect și vom alege de aici diapozitiv de tip titlu. Da? Adică, el conține un titlu și un subtitlu. Putem avea titlu și conținut, antex și așa mai departe. Da? Deci, slide-ul 1 l-am selectat și mergem la aspect și alegem aspectul de tip titlu, așa cum ni s-a cerut. Pentru întrebarea următoare, în folia 1, este selectată folia 1, trebuie să aplicăm o culoare de fundal. Click dreapta, fie aici, dar să fim atenți să nu dăm click pe text sau pe imagini. Da, deci un click dreapta este suficient și avem formatarea fundalului. Și de aici vom alege o culoare. Da? Să fim atenți să nu aplicăm tuturor slide-urilor, ci doar slide-ul numărul 1. În acest caz nu există un buton de aplică sau OK, pur și simplu, vedeți deja operațiunea s-a făcut, apăsăm butonul închide. Deci click dreapta și formatare fundal.
După prima folie, trebuie să inserăm o folie de tip titlu. După folia 1, adică între foliile 1 și 2, da? Aici, în lista slide-urilor, putem să dăm click între un slide și altul, da, iată, obținem un cursor și aici putem insera o nouă folie, un nou diapozitiv, un nou slide. Asta se poate face de aici, în mod evident, sau cu un click dreapta, da? Și New Slide. Dacă alegem din butonul New Slide, ni se oferă posibilitatea de a selecta și de ce tip să fie noul slide. Iată un slide de tip titlu, deci nu normal. Să vedem. Ne asigurăm că suntem între diapozitivul 1 și diapozitivul 2. New Slide, slide nou de tip titlu. Atenție, nu doar titlu, care are un singur titlu, ci titlu, care are titlu și subtitlu. Da? Iată, am inserat între primul și al doilea slide unul de tip titlu, care a fost renumerotat și el cu numărul 2. Dacă am fi ales varianta de a da între cele două slide-uri un click dreapta și New Slide, ar fi trebuit ca apoi pe acest al doilea slide care a apărut să dăm click și să selectăm de aici aspectul diapozitiv de tip titlu. Deci să nu uităm, în afară de a insera diapozitivul, să-i și dăm aspectul de tip titlu. Da? Cea mai indicată variantă este să mergem cu click între slide-ul 1 și slide-ul 2 și de aici slide nou de tip titlu. Și în 5 secunde am rezolvat întrebarea. Iarăși, o cerință foarte simplă, trebuie să mutăm folia 3 imediat după folia 4. Ni s-a oferit deja modul de vizualizare sortare, deci avem în față toate slide-urile, nimic mai simplu, nu trebuie să facem decupare și lipire, deja ne complicăm. Putem să tragem aici folia 3 după folia 4, da? Și am rezolvat problema. Nu vă speriați, la fel ca la Excel, da? Ele se renumerotează. Deci, iată, folia 3 este folia cu istorie, o tragem după folia 4 și acum folia 4 devine cea cu istorie. Am rezolvat problema instantaneu. Din prezentarea deschisă trebuie să ștergem folia 13. Da? Derulăm și ne deplasăm la folia 13, se pare că e chiar ultima și acum vă puteți descurca. Click dreapta și delete, șterge diapozitiv. Sau click pe el și apăsăm butonul delete de pe tastatură. Nu are niciun fel de importanță cum o faceți. Probabil cea mai dificilă cerință din întregul examen, trebuie să ștergem imaginea piesei de șah, aceasta, da, din colțul din dreapta din toate foliile. Bun, deja este clar că ea nu a fost introdusă manual în fiecare folie pe rând, ci a fost introdusă în toate foliile printr-o operațiune specială. Observăm că în orice slide am fi, încercând să accesăm această poză pentru a o șterge, nu reușim să o selectăm. De ce? Deoarece ea se găsește într-un diapozitiv special, într-un diapozitiv care se numește, iată aici, Slide Master sau coordonator al diapozitivelor și care este un fel de folie transparentă care se suprapune peste toate diapozitivele, permițându-ne să indicăm ceea ce vrem să conțină ele toate. Deci, pentru a accesa această poză aparent inaccesibilă, mergem la vizualizare ca să vedem coordonatorul, masterul diapozitivelor, cel care se suprapune peste celelalte și conține elemente generale. Bun, acum vedem că aici există diapozitive diverse, mastere, diapozitive din acestea speciale pentru toate tipurile de
de slide-uri care pot exista în prezentarea noastră PowerPoint. De aceea putem avea surpriza că dacă suntem într-unul dintre acestea, tot nu putem accesa imaginea. În general, este foarte simplu. Primul sau al doilea, da, vom găsi, iată, în acest caz, dacă dăm click pe primul, care este masterul principal pentru diapozitive de tip titlu și conținut, am reușit să selectăm fotografia, pe care apoi, printr-o metodă clasică cu delete sau click dreapta și delete, o putem șterge din prezentare. Deci, pentru a șterge imaginile care apar în toate diapozitivele, vom merge la vizualizare și apoi coordonator de diapozitive. Căutăm coordonatorul în care există imaginea și, iată-l, este chiar primul, în acest caz, ștergem imaginea. O altă posibilitate pentru a introduce informații care să apară în toate slide-urile este, la fel ca la Word și Excel, să folosim subsolul, unde avem subsol, da? În această prezentare trebuie să introducem un cuvânt în subsol astfel încât să apară pe toate diapozitivele. La insert avem insert antet și subsol. Iată, avem aici subsol, bifăm și scriem cuvântul șah. Lucrurile sunt și aplicăm atenție la toate, nu numai la diapozitivul curent. În acest moment, cuvântul șah apare în subsolul fiecărui diapozitiv. Deci, inserare, antet și subsol. Atenție, trebuie să bifăm subsol și să scriem cuvântul, aplicăm la toate. Pentru întrebarea numărul 20 avem de aplicat o numerotare automată și aceasta se face tot folosind subsolul. Inserare, avem aici număr de slide. Iată, tot ce avem de făcut este să bifăm numărul slide-ului, da? Vrem să apară numărul slide-ului și să aplicăm tuturor. Numărul slide-ului apare în partea din dreapta jos, în mod implicit. Pentru întrebarea următoare, în folia 1 avem de introdus titlul șah. Am selectat folia 1 și aici, da, în interiorul căsuței care reprezintă titlul, da, vom scrie șah. Da, am rezolvat cerința. În folia 2 avem de schimbat titlul din agenda în cuprins. Mergem în folia 2, da, titlul este aici sus și vom șterge agenda scriind cuprins. Da, atenție la cum scriem, sunt niște cerințe destul de simple. Avem de făcut în următoarea întrebare o copiere. Trebuie să copiem din folia 2 în folia 3 cuvântul istorie. Da? Deci, efectiv, trebuie să mergem aici să selectăm cuvântul istorie. Atenție, selectarea este un pic diferită față de Word, să zicem. Copiem, copy, Ctrl-C, cum știți. Mergem în folia 3 și trebuie să-l copiem înainte de cuvintele de șah. Click, lipire, da? Și s-a rezolvat problema. Dacă vreți să fiți siguri că nu aveți probleme, le puteți lăsa pe același rând. În folia 3 trebuie să accesăm titlul și să ștergem cuvântul șahului. Ia să vedem. Folia 3, acesta este titlul, nimic altceva de făcut decât să ștergem cuvântul indicat. În folia 3 avem de modificat dimensiunea fontului
subtitlului, da? Acesta este subtitlul, originea și jocul modern. Am selectat 32, da? Asta știe să facă toată lumea. Încă de la Word, dimensiunea fontului 32. Iată, am mărit puțin fontul. În folia 3 trebuie să îngroșăm textul, originea și jocul modern, da? Aceasta înseamnă să bolduim, să aplicăm un bold pentru acest subtitlu. Iarăși o cerință foarte simplă. În folia 3, mereu să avem grijă, da? Aici trebuie să ne mutăm mai întâi în folia care ni se cere. Fontul acestui subtitlu, originea și jocul modern, trebuie să primească o altă culoare. Am selectat, este vorba despre culoarea fontului, da? Adică a scrisului, și trebuie să schimbăm în negru culoarea acestui font. Un subiect care a apărut și la Word. Mergem în folia 5 și aici trebuie să găsim lista, iată, toate elementele din listă trebuie selectate. Atenție, nu încercați să selectați și numerele, nu se poate, da? E suficient să selectăm elementele din listă și trebuie să le facem să fie în caz propoziție, da? Ca la Word, adică acel caz în care fiecare propoziție începe cu literă mare. Să vedem unde avem, da? Exact ca la Word, acest butonaj cu A mare și A mic, avem caz propoziție, da? Iată, acum fiecare începe cu literă mare. În folia 5 avem de centrat titlul, ia să vedem, folia 5, titlul jucători faimoși, selectăm și spunem centrat. Am rezolvat subiectul. O cerință un pic mai delicată, la folia 5, numele Steinitz trebuie să se încadreze în lista numerotată. Ce se întâmplă aici? Haideți să vedem mai bine. Este un pic mai la dreapta și nici nu face parte din numerotarea corespunzătoare. Nu încercați să-l ștergeți sau să-l mutați manual. Avem o posibilitate care este valabilă în toate programele din Office și anume această mutare la stânga sau la dreapta, și anume scăderea nivelului în listă. Apăsăm o dată și iată, în mod automat, observați, el capătă numerotarea corectă, iar celelalte se adaptează la el. Da? Spațierea liniilor numerotate la 2. Spațiul dintre rânduri, în folia 5, iată-le, da? Deci în această listă pe care am și selectat-o, trebuie să mărim spațierea între rânduri. Acum, unde avem noi această spațiere? Cred că vedem aici foarte clar, da? La fel ca la Word și Excel, iată, acum avem spațiu mai mare între cele două, între fiecare două elemente ale listei. La întrebarea 32, tot în folia 5 trebuie să mergem și să schimbăm lista numerotată pe care o selectăm mai întâi într-o listă de alt gen, cu marcatori. Evident, marcatorii sunt aici. Selectăm un tip de marcatori care ne place și am rezolvat și acest subiect.